Albinele mele au luat-o razna. Salutăm pe apicultori oriunde s-ar afla. În această zonă, acest fenomen se petrece în jurul datei de 5 mai. Dar pentru că timpurile, vremurile și noi toți au luat-o razna, la fel au făcut și albinele. Bună oară, astăzi, 28 aprilie, am avut primul roi din anul 2026. S-a întâmplat pentru că am văzut că o familie cu regină de 3 ani avea 2 boți frumoase și am zis că le las pentru schimb. M-am gândit că poate o să facă schimb liniștit și nu o să mai am bătăi de cap. Surpriza a venit astăzi. După ce roiul s-a liniștit, am luat regina și am introdus-o în stup. Cercetașele au descoperit-o, iar gemul a intrat în panică când a descoperit că nu au regime. Au fost anunțate de cercetașe și au început intrarea în stup. Acum aștept să intre toate albinele. În câteva minute, o jumătate de oră, toate albinele vor fi în stup. După care îl așezăm la locul lui. Îi dăm tot ce trebuie și
sperăm că până la floarea soarelui va fi, chiar dacă nu mergem la floarea soarelui, dar pentru perioada respectivă, roiul va fi deja o familie. Sănătate multă și să auzim numai de bine!